este pentru că tatăl meu a murit destul de tânăr. And in the church of my childhood, which I loved, there was no language. There was no way of remembering him. Iar în biserica în care m-am născut și am crescut, nu exista niciun limbaj, nu exista niciun mod de a-l păstra în memorie. So in that sense, I think the religious tradition of my childhood was kind of spiritually anorexic. Așa că cred că tradiția religioasă a copilăriei mele era oarecum anorexică din punct de vedere spiritual. A huge part of life was not seen and treasured. O mare parte din ceea ce înseamnă viața nu intra în câmpul vizual și nu era prețuită. So in the Orthodox Church, and there are forms, of course, in many of the great religions for what I'm going to describe, there is real attention given to suffering and dying and to the memory of those who have died. În tradiția religioasă ortodoxă există forme, există o atenție reală dedicată suferinței, dedicată morții și dedicată amintirii sau rememorării celui care trece la cele veșnice. This is so different than in the public culture of my world. Este ceva foarte diferit de cultura publică a lumii de unde vin eu. In the public culture of my world in Canada, if your beloved dies or your child, you get 1 day off of work. În cultura de unde vin eu, dacă îți moare cineva drag, sau dacă îți moare chiar copilul, primești o singură zi liberă de la serviciu. In the media, in my part of the world, where there is a tragedy, we get a lot of news from the United States, so we see mass shootings often. În media, în partea de lume de unde vin, de exemplu, în Statele Unite avem deseori știri despre execuții în masă, despre pușcături în școli. You will often see the journalist say to the people who are friends of the victims, this is within an hour of the incident. You will often hear the journalist say to them, so, are you beginning to heal? Are you getting over it? Auzi adesea pe jurnaliști spunându-le prietenilor sau rudelor victimelor la timp foarte scurt, câteodată la o oră de la incident, întrebându-i și ai început deja să te vindeci, ai început deja, reușești deja să treci peste incident? So you will, I suspect most of you, if not all of you, you will get to know men and women and children in the midst of their often most important struggles in life. Și veți ajunge să cunoașteți marea majoritate dintre voi, dacă nu cumva toți dintre voi, bărbați, femei și copii, în mijlocul poate a cele mai importante lupte din viața lor. It is possible to reduce the human being to their disease. Este oare posibil să reducem ființa umană la boala ei? It is also possible to see the human being with their disease, with their suffering, and not be able to help in any obvious way. Și este oare posibil să vedem ființa umană cu boala, cu toată suferința ei și să nu fim capabili să o ajutăm în niciun alt mod?
But as doctors, you are, I love the word hospital, because its root, of course, is hospitality, to host. Și ca doctor, trebuie să spun că iubesc cuvântul spital, pentru că se trage de la are rădăcină hospitalitate. So my sense is that as doctors, you are actually hosts. Așa că, în concepția mea, ca doctor, sunteți practic niște gazde. And everyone that comes to see you is a guest. Și toți cei care vin să vă vadă sunt oaspeți. It's very different sensibility from being a professional and having a client. Este un lucru cu totul diferit între a fi un profesionist și a avea un client. All good doctors actually get to know their patients. Toți doctorii buni au să cunoască cu adevărat pacienți. That's why when their patient is in serious illness or dying, it hurts so much. De aceea, atunci când pacientul tău are o boală gravă sau este moarte, doare de mult. But it is a holy pain. Dar este o durere sfântă. And the fact that the relationship exists like that means healing is present. Și faptul că relația este configurată în acest fel înseamnă că acolo vindecarea este prezentă. Because the ultimate healing in all aspects of our life is being in communion with each other. Pentru că vindecarea ultimă în toate aspectele vieții noastre înseamnă a fi în comuniune cu celălalt. And that exists whether one is ill or dying or not. It can exist. It can be there between people. Și asta poate exista între oameni, fie că cineva este sănătos, este bolnav, sau este pe moarte. So one of the little disciplines in the Orthodox Church that I think has been so useful for me and helpful that I want to recommend to you is this. Și ceva anume din disciplina spirituală a Bisericii Ortodoxe, pe care aș vrea să vă împărtășesc și vouă, este următorul aspect. I started many years ago now keeping a little book. It's a kind of book of the dead. Am început în urmă cu mulți ani să păstrez o mică cărticică, un fel de carte a morților. When somebody in my family died, I would put down the date and their name, sometimes the date of their birth. Atunci când murea cineva din familia mea, treceam acolo data morții și numele, câteodată chiar și data nașterii. When somebody in the larger public world that I admire died, I will put down their name and their date. Sau atunci când murea cineva din lumea largă, o personalitate pe care o admiram, treceam de asemenea acolo numele și data morții. I have had a few great teachers in my life. One of them was the great Romanian historian of religion, Mircea Eliade. His name is in the book. His dates are in the book. Am avut câțiva profesori mari în viața mea și unul dintre ei este